pardon. Nu pot să fiu și cameraman, trebuie să chemăm un cameraman. Nu distrugem, nu? Gol! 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 Hai, cătă, că e obligat! Ești obligat acum! Gol! Doamne, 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 Doamne! Al cui era Doamne, Doamne? Bine că n-a fost Nu, să n-are nimica! O fură hoță și pasta și l-auzi pe... Aia e, cum o fi ghinionul. Deci, ultimul gol, atenție! Și Maradona! Șut! Și-a spart monitorul. Băi, știi ceva? Mai bine jucăm cu ea de vodka. Deci! Atenție! Punctul de la 11 metri, punctul cu VAR. Pardon. Asta am băgat ciocul ca țăran. Deci, ăsta l-am băgat. Apără!